Bună, bine v-am găsit! Astăzi m-am gândit să vă fac o salată vegetariană de vară. Haideți să vă prezint ingredientele. Rețetă, o să avem nevoie de următoarele ingrediente. Uitați, aici am zucchini, două. Aici am o bucată de castraveți care am tăiat-o în două. Aici am o 7-8 pridic micuți. Am o sfeclă întreagă roșie, un măr, am niște apio, o ceapă mică roșie și am aici, dacă vedeți, 3 căței de usturoi și, bineînțeles, o să avem nevoie de lămâie, sare, piper, după gust. Și acum să ne punem să tocăm toate. Am uitat să vă prezint alunele. Noi o să punem pe deasupra alune. Voi, dacă doriți, puneți, dacă nu, nu. Maria vrea alune peste. Spice. Și acum vă arăt și alunele că noi punem. Acum începem și tăiem zucchini. Uitați ce crudei. Nu știu dacă dumneavoastră ați mâncat zucchini așa crud, gol, dar noi mâncăm foarte mult și știți cât e de bun. Chiar vă rog să încercați. Uitați ce fain le tăiem așa rondele, subțire. Nu foarte subțire, dar nici groasă. Mai mult subțire decât groasă. Așa le tăiem toate. Și aici am pregătit un bol unde o să vină pus. Și cum v-am spus, salata asta, noi o facem foarte des. Nu știu dacă ați observat. Și pe rețetă și când nu vă arăt ce filmăm, să știți că noi mâncăm salata asta aproape tot a doua zi, a treia zi, cum e posibil. Să știți că acum e vară, se găsește, e adevărat că e prețul e piperat, dar acum nu sunt așa de piperat ca să nu puteți să faceți o salată. Și să știți că acum, în ultima săptămână, ați văzut, eu chiar am postat foarte mult carne și știți că v-am spus, acum noi mâncăm, n-am zis că nu mâncăm carne, dar nu așa de mult ca Nu neapărat legume carne, ai postat prăjituri și destul de multe. prăjituri, iară, da. Și acum, Maria, te mai stă puțin cu noi. O zis, mami, vreau salată, vreau salată, fă salată din aia ce ne place. No. Și acum, uitați, aici am castraveți din asta, cum îi spune Maria la castraveții ăștia? Castraveți normal, lungi. Da, are ceva nume, dar nu mai țin minte eu. Ăsta o ales Miriam, că a fost și din aia micuță, dar ea o ales din asta mare, să luăm. Și am luat din asta, că îi place foarte mult la Miriam și la toată lumea. Nouă ne place legumele mai mult ca carnea, ca să știți. Nu mă laud sau Ai nu... mai spus în fiecare video, În spui. fiecare video, da. E adevărat, Maria, să știți că de totdeauna mă corectează și mă ceartă și îmi spune să nu vă repet, să nu vă spun că vă nervez și... Mă iertați, dar așa e felul meu. Deci eu da, nu știu, eu repet cuvintele ca să fiu sigur că ați înțeles și că n-am greșit. Așa misiunea. Acum cer scuze, știu că nu vă place, că poate da, e adevărat, și pe mine m-ar nerva dacă cineva tot m-ar spune, da. Dar nu-i vorba că spui, repeți unele cuvinte, ai un tic și le Da, repeți am ticul într-una. ăsta, da, e adevărat, nu, acum ce să spun că nu e adevărat, da, e adevărat, nu, dar ce să fac acum? Așa am mis eu, vă rog, na, să mă iertați. Ajunge asta, o las la Miriam să mai mânce așa cu... Deci aici, uitați ce frumos le-am tăiat castraveții, zucchini. Acum, uitați, avem ce ridic fain avem. Dar am spălat-o, am tăiat normal asta jos, e foarte bine spălat. Să știți că, vă spun ceva, Maria o spălat legumele, că am zis că nu curez de coajă. Eu nu fac așa ceva, dar Maria face, ca să știți. Le-o spălat zucchini cu detergent. Nu detergent, cu E de soluție de aia, de ce vas. spălăm noi vasele, ca să știți.
Și am zis, dar le-am clătărit foarte bine. Da, e adevărat că le-am clătărit foarte bine acolo la ghiuvetă. Am spălat-o de numai. Așa nu a fost spălat niciodată ca astăzi. Să știți, ea are niște idei din asta, Doamne, eu n-am auzit încă așa dar ceva. Stau acolo aruncate în aprovzare, pune toată lumea mâinile pe ele. Într-adevăr că nu, poate detergent. Exagerez, dar... Eu n-am auzit așa ceva, sincer, și nu m-a plăcut, dar ea așa au făcut, vă spun sincer, dar am clătărit-o foarte bine, cum s-ar zice. Na, uitați și ridichii, vedeți, uitați așa felii, astăzi le facem tot așa felii rotunde, nu le curăț tot, că prea mult, asta le am tot ce am și nu mai las câteva pentru Miriam dacă mai vrea pe lângă ceva, că ea totdeauna mere deschide frigiderul și ce găsește mai ia câte una. Și vă fac o salată faină din asta de vară și cum v-am spus, știți că la... M-ați cerut să intrăm live și astăzi la ora 6 o să fim live cu dumneavoastră și vreau să vă arăt că v-au plăcut foarte mult lingurițele și o să vă arăt și cescuțele ce-o comandat Maria. Ea o comandat pentru casă, pentru noi, de pe internet și bineînțeles. I-au vrut, i-au comandat, i-au plătit tot. Dar și mie mă place, numai știi ce nu-mi place, o să vedeți? Că e prea micuță, mie îmi place lucrurile să fie mai mari, nu așa, în miniatură. Ea e mai... Na. Știți cum vrem să facem un coffee bar, un mini bar special, să servim cafea, ceai. Și am comandat lucrurile astea mai mult ca decorație acolo, pentru coffee bar, nu... Ajunge, mami, nu mai tai ridic, că e foarte mult, că mai avem aici de... Nu pun așa mult, că o să fie deja bolul plin. Pun apio, ați observat că eu gătesc foarte mult cu apio, dar știți ce bună e în salată? Vă rog să încercați și să-mi spuneți dacă vă place, că rămâne așa... Când ai sub dinți așa cranțene și gustul e foarte bun. Deci atât îmi place, mai mult îmi place în salată decât în supă sau în mâncare fiartă. Deci mie îmi place în salată, vă spun sincer. Și ceapă nu punem mult, uitați cât ceapă pun, una micuță roșie, atât. Nu punem mai mult și asta vreau să le tai tot așa, felii foarte subțire. Așa... O să vedeți ce salată bună facem și să încercați și voi și să îmi spuneți dacă v-a plăcut. Și acum v-am spus de o start de live, v-am spus de salată. Ce să mai vă spun? Suntem aproape gata. V-am spus că nu mai facem acum carne. Am făcut prea mult și prăjituri. Acum asta vreau să iau. Scoatem cotorul, nu băgăm cotorul. Ați văzut că am tăiat-o în patru și acum le tăiem așa felii. Deci asta o fi, n-o fi miniatură, așa cubulețe, așa o fi felii mai groase, mai mari, așa. Cu coajă, tot e cu coajă, nimic am curățat, să știți, tot e spălat și tăiat cu coajă, cu tot, ca să știți. Uitați ce frumos le-am tăiat și merele și nu mai avem numai sfeca de tăiat și imediat facem cu condimente și salata. Bineînțeles, noi lăsăm, ca știți că eu totdeauna orice las să steie să absorbe toate aromele. Că eu așa fac tot timpul. Că e mai bun. Ați încercat să-mi scrieți dacă ați încercat să lăsați să stea măcar jumătate de oră, o oră și dacă ați observat diferența de gusturi. Dacă e la fel sau ați simțit ceva? Uitați aici, avem un bol mare de salată și mai avem decât
de tocat sfecla. Tot așa tăiem și sfecla exact cum am tăiat merele. Nu mai mari, nici mai mici. În patru. Uita, și o tăiem așa felii subțire. Să știți că nu mai am sfeclă, trebuie să mă duc la cumpărături. Când am fost, să știți că anume m-am uitat după sfeclă, dar să știți că nu am găsit, n-am găsit. Și când mă duc acum, trebuie să cumpăr. Că nu mai am acasă și noi chiar mâncăm sfeclă. Imediat suntem gata, nu mai avem mult. Numai sfecla asta mai am de tăiat, am luat câte două țăgăt mai repede. Când e mai mic, oricum invest pe partea aia la altă. Vedeți? Deci ca culoare are sfecla asta, că nu ne brunește. Gata! Am gătat. Na, acum uitați-vă aici că e blidul plin, plin cu vârf. Că dacă mai vrem să tăiem ceva, nu mai avem unde. Că nu mai putem să amestecăm. Acum o să curăț masa. Spălător. Și acum, dragii mei, vreau să vă arăt cum fac dressingul pentru salată, ce pun peste. Deci de-aia n-am tocat usturoiul acolo, că o să vină în dressing. Aici ați văzut, am 3 căței de usturoi, o lămâie, o linguriță de muștar, sare, piper, o să pun un pic de verdeață la final, ăsta le-am gata tocat în frigider, uitați, o lingură de ulei. Deci aici am uleiul. Acum tocăm usturoiul. Urmați-mă ca să... Deci cum fac eu? Dumneavoastră, dacă aveți altă model sau modalitate sau cum vreți să faceți, faceți. Eu așa fac, dacă vă place, încercați și în felul meu să vedeți dacă vă place. Nu-i musai foarte, foarte, foarte măruntă. Știți că e usturoi un medicament, deci eu consum usturoi, deci n-are rost. Noi mâncăm usturoi, ceapă, tot ce există, legume, fructe la noi, cu totuși că e mai scump ca carnea, noi luăm și mâncăm că trebuie. Că nu putem sta fără mâncare. Uitați, deci am tocat usturoiul și să vedeți ca să... Eu am zdrobit prima dată, știți, nu? Că eu așa zdrobesc ca să iasă aroma. Și am pus mult ca să se simte usturoiul bine. Dacă nu vă place gustul ăsta puternic de usturoi, vă rog să puneți mai puțin, una, două, cât doriți. Acum, uitați, o tai lămâia în două, vedeți? Și bineînțeles o stoarcem în storcătorul ăsta și punem zama de la o lămâie. Ajunge, când, dacă vreți mai acru, mai ăsta, puneți două lămâie, o lămâie jumate, cât doriți. Eu dacă pun una, ajunge, are zama, asta e faină, chiar e lămâie faină asta, uitați ce zămoasă e. Mai proaspătă, că am avut și lămâie care chiar aproape nu a avut zama deloc, dar asta chiar are. Așa, am și stors, vedeți? Uitați-vă aici. Deci am pus ulei, usturoi, zama de la o lămâie, tot. Nu lăsăm nimic. O punem deoparte. Punem un pic. Uitați. Nu mult, vedeți lingurița asta mică, e foarte mică și o lingură rasă și piper jumate de lingură, nu una întreagă, o pun aici și acum punem o lingură din asta cu vârf vreau, de piper. De muștar. Adică de muștar. Am vrut să zic că e cu piper, dar nu a rămas cu piper, că am luat-o cu grijă ca să nu rămână. Trebuia să pregătesc eu altă linguriță, dar nu. Greaba strică treaba, știți? Că nu știu, mă grăbesc și când mă grăbesc, totdeauna fac ceva. Da, asta nu e greșeală mare, să știți. Uitați cum arată. Zahăr nu punem deloc,
nici miere, nici îndulcitor noi nu punem, fiindcă sfecla de ăsta e foarte dulce și avem și mere, să nu uităm. Așa că nu-i nevoie de ăsta. Atât, așa arată, vedeți cum s-a îngroșat. Ce fain s-a făcut sosul. Făcut dressing-ul. Acum punem peste tot. Așa. Punem, nu tot, lăsăm un pic pentru ornat și verdeață. Așa. Și acum, uitați, amestecăm frumos de jos în sus. Să vedeți ce fain se amestecă. Adevărul că bolul e plin, se amestecă un pic mai greu, dar nu contează, încet. Încercați așa prin rotire, de jos în sus, așa. Bine trebuie amestecat să combină aromele și să fie amestecat. Și atunci lăsăm să steie în frigider ca să tragă aromele și după aia ornăm după cum doriți dumneavoastră. Noi o să punem alune, da, o să punem alune, verdeață și așa servim. Dar acum lăsăm să steie măcar jumătate de oră, jumătate de oră stă la frigider. Și după ce o sta la frigider, scoatem și punem fiecare să mânce cu alune peste. Am lăsat să steie la frigider, o stat o jumătate de oră că n-am mai avut răbdare. Am scos, am pus pe ea verdeață, alune și așa servim. Uitați, punem în boluri mai micuțe și fiecare mâncă porție cât vrea până le gătăm tot. Încercați și voi să o faceți și vă rog să-mi spuneți dacă v-a plăcut. Și vă doresc poftă bună, vă mulțumesc că îmi sunteți alături și pentru vorbe frumoase și vă rog în continuare să îmi scrieți mesaj și să vă abonați în continuare. Vă mulțumesc pentru tot, vă pup, vă iubesc, la revedere! Și vă aștept la 6 live!